going to start part 2 O să începem partea a doua of our teaching series about the spiritual warfare. a învățăturii noastre despre lupta spirituală. Last week we talked about confronting pride. Săptămâna trecută am învățat despre a confrunta mândria And we found out that we are in a spiritual war whether we like it or not. și am văzut că suntem într-o luptă spirituală chiar dacă ne place sau nu. No matter your personality type, Nu contează care este personalitatea ta, you have an enemy you need to fight. ai un dușman și trebuie să lupți. And that's something that some people are like, yeah, and others like, ugh. Și asta e o veste care pentru unii oameni e și pentru alții oh. But regardless of whether or not you like it or not, Dar We're în in a ciuda spiritual faptului war. dacă ne place sau nu, noi suntem într-o luptă spirituală. and we have an enemy that wants to steal, to kill, and to destroy. Și avem un dușman care vrea să fure, să junghe și să prăpădească. We saw that pride is the start of the spiritual war. It's how it all started. Și am văzut că mândria este începutul acestui război spiritual. Așa a And început. the very first step any Christian needs to take is to crucify all pride, or else they have no victory and no chance in the spiritual war. Și primul pas pe care orice creștin trebuie să-l facă este să-și crucifice această mândrie, altfel nu va avea biruință în această luptă. Today we're in part 2, Și astăzi suntem în partea a doua. and we're going to look at the nature of this spiritual war. Și o să ne uităm la natura acestei lupte spirituale. What kind of war are we involved in, actually? În What ce kind? fel de luptă suntem noi implicați? What weapons are used? Ce arme folosim? How do we become good at using those weapons? Cum să devenim mai buni în a folosi aceste arme? How do we prepare? Cum ne pregătim? What does victory look like Cum in this spiritual arată war? victoria în această luptă spirituală? How do we know if we've been defeated? 'Cause Cum that happens. știm dacă am fost înfrânți? Pentru că și asta se întâmplă. It's not a perfect battle. Nu este o Right. luptă perfectă. We have ups and downs. How do we know? How do we Avem know? suișuri și What nature is coborâșuri. this? Cum știm? Care este natura acestei lupte? If it is spiritual Dacă war, este spirituală, luptă that means spirituală, it's not physical and visible. asta înseamnă că nu este fizică și nu este vizibilă. Then what does it look like? Atunci cum arată? And how do we recognize it? Și cum o recunoaștem? How do we bring this from doctrinal thoughts into practical reality? Cum aducem asta din gânduri doctrinare în viața practică de zi cu zi? I'm not sure that we'll be able to answer all of that today, but Nu sunt sigur că o să pot să răspund la toate aceste întrebări astăzi, I want to dar, look at the foundational aspect of the nature of spiritual warfare. dar vreau să ne uităm la lucrurile fundamentale ale acestei lupte spirituale. So we can begin to understand how we should interact with it. Ca noi să Okay. începem să înțelegem cum ar trebui să interacționăm în această luptă. You know, when I was growing up in America, Eu am crescut în America, știți asta. there was a lot of charismatics and Pentecostals and all sorts who had a strange viewpoint about spiritual warfare. Erau multe For me, it was strange. biserici sau oameni de care proveneau din biserici carismatice pentecostale care Yeah. aveau așa o doctrină un pic ciudată. Pentru mine era ciudată Perspective, maybe, sau not doctrine. perspectivă ciudată asupra luptei spirituale. It was like they saw a demon behind every chair. E ca și cum ar fi vedeau un demon în spatele fiecărui scaun. How you going to get you? Deci, o să pun mâna I pe was tine, like, o să te biruiesc. What is that? Și eu eram, Is that ce e spiritual asta? warfare? Asta e lupta Get spirituală? out of here, devil! Ieși de aici în numele Domnului Iisus. And I'm like, wow, this is really awkward. Și I mie don't mi know s-a what to părut do with foarte that. ciudat și nu știam ce să fac cu asta. I mean, you know, Jesus spoke to demons, cast them out with a word, so I know something there is correct. Și știam că Isus a vorbit demonilor și i-a scos afară cu un cuvânt și ceva era corect în toată But I chestia just asta. have a hard time visualizing Jesus going, get out of here! Dar aveam You know what I mean? mi-era greu să-l văd, să-mi imaginez pe Isus că făcea genul ăsta de ieși afară. Because sau ceva it's de genul. not a physical war that is based upon physical strength. Pentru că nu este o luptă fizică care se bazează pe forță fizică, pe putere And fizică. what are the kinds of physical strength? The volume of my voice. Și care Okay. era această manifestare fizică? Era volumul So- vocii mele. Well, I could, if it was, I could say all you have to do is be really loud and devils will run away, right? Dacă era așa, puteam să zic că tot ce trebuie să faci este să fii foarte zgomotos și diavolul va fugi. Do you know that in the Tibetan mountains, Știți că în munții that, Tibet, what is that? Is that Buddhism?
I think it's Buddhist. Budismul. They ring bells to Ei scare demons away. sună clopotele ca să alunge demonii. That's not who we are. Dar nu așa, nu asta suntem noi. It's not like we go around and go, boo! Nu e Get ca out și of cum ne here, zicem devil. bu și Yeah, I'm speriem. going to yell at you until you leave. O să țip la tine și o să spun să pleci. It's not a physical war. Nu It's este un spiritual. război fizic, ci este o luptă spirituală. Jesus cast out devils with a word. He quieted waves with a word. Isus a scos afară demoni cu un cuvânt și a calmat valurile cu un cuvânt. He was full of spiritual power. Era plin de putere spirituală. There is a true history, and I don't know every detail of it, in Romania. E o poveste adevărată, nu știu toate detaliile acestei povesti, dar s-a a întâmplat în village. România, Of a village într-un sat, where there was a man who was demon possessed. unde era un om care era posedat de demoni. And some of these pastors were going to go pray and cast this demon out. Și acești, niște pastori, sau un pastor? Some pastors. Unii pastori s-au dus acolo, el în sat, să alunge acești demoni. And this demon looked at this one pastor and he started going, I know what you do. Și demonul s-a uitat la unul dintre pastori și a zis, eu știu ceea ce tu And he faci. started labeling all the sins this guy was committing. Și a început să numească toate păcatele pe care acel pastor le făcea. And the guy was totally ashamed because it was true. Și acel pastor a fost total făcut de rușine pentru că erau True. lucruri adevărate. True in the sense that he had definitely failed the Lord, but the devil never says it just like that, does he? He'll crush you with it, right? Yeah. Cumva diavolul folosește acest lucru și te distruge. Dumnezeu nu spune niciodată lucrurile în felul ăsta. But the man was ashamed. He went back home. Dar omul acesta a fost foarte rușinat He și a says, mers I'm not going acasă. to do anything. I'm not going to preach. I'm going to stay here and I'm going to get right with God until God says I'm right with him. A mers acasă și a zis, nu o să mai fac nimic, nu o să mai predic, nu o să mai merg în misiune, o să stau aici până o să mă pun în ordine cu Dumnezeu. So however long that was, he finally felt that the Holy Spirit says, you're ready now. Și peste un timp a simțit că Duhul Sfânt i-a spus, acum ești pregătit. So he starts walking down this village street towards this guy's house. Și a început să meargă spre casa acestui om în sat. When he turned on the road, a little drumulets where his house was, something happened. Când a luat curba spre casa unde era acest om, ceva s-a întâmplat. The demons screamed and just fled from that man. They didn't even wait for him to get there. Demonul a țipat și a ieșit afară din omul acesta. Nici n-a apucat să ajungă, nici n-a așteptat să ajungă la casa lui. Spiritual warfare is not physical warfare. Lupta spirituală nu este o luptă fizică. There were 7 sons of Sceva in Faptele Apostolilor, in Acts. Da, Okay? în Faptele Apostolilor erau cei 7 fii ai lui Sceva. And they would go around and they would cast out demons, supposedly. Și Okay? ei mergeau și alungau demoni. So they scoteau go to demoni this din- one house, and these 7 men were casting out this demon from this guy. Și merg la o casă, da, și sunt acolo 7 bărbați care vor să scoată demonii din acest om. And they said, Și ei au spus, in the name of Jesus who Paul preaches, come out. în numele lui Isus, pe care Pavel îl propovăduiește, ieși afară. You know what that demon said? Știți ce le-a spus demonul? Jesus, I know. Pe Isus îl cunosc. Paul I've heard of. Și de Pavel am auzit. But who are you? Dar cine ești tu? Cine And sunteți that voi? one demon beat them all up and stripped their clothes off. Și un demon, un singur demon i-a bătut, de n-a mai rămas nimic de ei și le-a rupt hainele de pe ei. And they were exposed completely. Și au fost total expuși. That's definitely a parable Asta e o pildă about entering spiritual warfare in a physical way. asupra faptului cum poți să intri într-o luptă spirituală într-un mod fizic. You will fail O să dai greș and you will be exposed. și o să fii expus. So before we get into all that means a spiritual warfare, Așa că înainte să intrăm în toate semnificațiile luptei spirituale, I've kind of given a broad sweep, and I'm not going to get back to all that today. o să fac I've așa already done that. I've am given- făcut deja o descriere așa pe larg. Acum
want Nu o to să mai intru în I asta. can't get to all of that today. Și nu pot să intru în toate acestea I want to astăzi. get to a foundational truth. Astăzi o să intru doar în adevărurile de bază. And we're going to build up over the next weeks to the point where we understand how to conduct spiritual warfare. Și Okay? în următoarele săptămâni vom zidi și o să vedem și o să ajungem să înțelegem lupta Yeah. spirituală. Cum And how to funcționează. function in it and how to be victorious in it. Cum Okay? funcționează și cum putem să fim biruitori în So ea. what's the foundation? Deci care este fundația? What is the first point Care that you este need to know? primul punct pe care trebuie să-l cunoaștem? First of all, În primul rând, above anything else, deasupra tuturor, oricărui lucru, spiritual warfare is a Lup- battlefield. lupta spirituală este un câmp de luptă. So where is that camp de lupta? Where is that battlefield? Unde este acest câmp de luptă? It is the hearts and minds of men and women. Este în inimile și mințile femeilor și bărbaților. We are in a battlefield of the mind. Let's get into the Suntem word. într-o bătălie a minții. 2 Corinthians 2 chapter 10, Corinteni, capitolul 10, verses 3 through 5. versetele de la 3 la 5. For though we walk in the flesh, we are not waging war according to the flesh, Măcar că trăim în firea pământească, totuși nu ne luptăm călăuziți de firea pământească. for the weapons of our warfare are not of the flesh, but have divine power to destroy strongholds. Căci armele cu care ne luptăm noi nu sunt supuse firii pământești, ci sunt puternice, întărite de Dumnezeu ca să surpe întăriturile. So before we go any further, I want you to start to visualize this battlefield, okay? Deci înainte să mergem mai departe, vreau să începeți să vă imaginați acest câmp de luptă. First of all, maybe when you're thinking about a battlefield, you think about a flat plain. I don't know what you think about, but Nu știu la ce vă Like a gândiți voi, dar football poate field când or vă gândiți la un câmp de luptă, vă gândiți așa la un teren drept, maybe like terrain to football or something like that. ca un teren de fotbal. So, but that's not really it. There's strongholds on this terrain. Dar nu este așa. Okay. Spune că sunt întărituri pe acest teren. So there's these constructions that have been built by the enemy. Deci sunt construcții, clădiri care au fost Castles. zidite de dușman, There's castles, there's towers, castele, puteri, there's strongholds. întărituri. Let's keep going. We destroy arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God and take every thought captive to obey Christ. Noi răsturnăm izvodirile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu. Și orice gând îl facem rob ascultării de Now, Hristos. I just want to point out some key words here, okay? Vreau să punctez câteva cuvinte cheie aici. Our job in this battlefield, the terrain, right, Slujba noastră în acest câmp de luptă is to pull down these strongholds. este să dărâmăm aceste întărituri. Why? De ce? Because they are blocking people from knowing about God, Pentru că aceste întărituri îi blochează pe oameni să îl cunoască pe Dumnezeu. which means victory on this battlefield Ceea ce înseamnă că biruința pe acest câmp de luptă means a stronghold has fallen and Înseamnă- someone knows something more about God. înseamnă că întăriturile cad și cineva ajunge să cunoască mai mult despre Dumnezeu. And then it also says on a personal level Și de asemenea spune la nivel personal that we are taking every thought captive. că noi luăm orice gând rob, captiv. So you have this battlefield full of strongholds, right? Deci avem acest câmp de luptă plin de întărituri. And you have enemies running around on the battlefield. Și avem dușmani care aleargă pe câmpul What acesta are de they? luptă. Unde sunt ei? Cine sunt ei? Thoughts. Gândurile. In your mind right now, În mintea ta chiar acum there is a war going on. este un război care se There's a întâmplă. war of thinking and of thoughts. Este o luptă a gândurilor și a gândirii. And these thoughts have an origin. They are coming from somewhere. Și aceste gânduri au o origine, vin de undeva. They're either based upon the promises of God Fie sunt bazate pe promisiunile lui Dumnezeu and birthed through faith și se nasc credință and coming from the Word of God. și vin din cuvântul lui Dumnezeu. Those are the good soldiers. Aceștia sunt soldații buni. Or they are coming from the fears and the lies and the pleasures of this world. The Sau enemy. vin din minciunile, din plăcerile Frici. și din fricile acestei lumi. That's the battlefield. Those are the soldiers. Și aceștia sunt alți soldați pe câmpul de luptă. Now I want to look at a certain word in Greek.
Vreau in să this mă uit verse. la un cuvânt din limba greacă, Because din I acest want to come verset. back and talk about these strongholds, okay? O să revenim să vorbim despre aceste întărituri. Because our major goal, besides capturing these thoughts, Pentru că scopul nostru principal, pe lângă faptul că vrem să capturăm aceste gânduri, is to destroy strongholds. este să dărâmăm întărituri. So if I were to put my microphone down and say, okay, guys, go destroy strongholds, would you know how to do it? Dacă v-aș zice, hai băieți, duceți-vă și distrugeți întărituri, aș ști Probably cum să not. faceți? Maybe Probabil you că know the subject already, but most people would be like, Poate What does cei that care mean? știu Right? subiectul, da, Okay. dar unii oameni ar fi see, in despre ce verse, vorba. if you go back to verse 4 for a Deci second, dacă ne please, întoarcem la versetul 4, you'll see that the last thing he says is, vedem că ultimul lucru pe care can you l-a go back to spus verse 4, este, please? Yeah. Is he talks about these strongholds, these deci vorbește despre întăriturile. aceste întărituri. Okay. And then in the next verse, he begins to explain what they are. So go back to verse 5. Și apoi în versetul 5, el explică care sunt acele he says- întărituri. Noi răstrunim izvodirile. What does this word mean in Romanian? Ce Can înseamnă somebody translate that for me? izvodirile? Everything what your mind is coming with. Okay. Like springs of... The word It's- in Greek Cuvântul în greacă is logismos, este logismos, from which we get the word logic, care de unde provine cuvântul logică. and it means a reckoning or a computation. A what? A reckoning, like a calculation, when Deci adding and înseamnă subtracting. a face calcule, And it means a computation. computerizare, It means reasoning. înseamnă raționament. It is a mental process inside of a brain. Este un proces mental înăuntru creierului. It's not about ideas. Nu este vorba despre idei. It is about perspective or how you view ideas. Este despre perspectivă și modul în care vezi aceste idei. Logismos, or these strongholds, are worldviews. Logismos, da, sunt întăriturile asupra perspectivei de viață pe care o avem. They are worldviews. Sunt perspectivele noastre de viață. They are the way we process data. Sunt modul în care noi procesăm informațiile. They're cognitive functions, okay? Sunt funcții cognitive. See, everybody is hearing my voice right now, Vedeți, toți auzim vocea mea acum, but not everybody hears the same thing. dar nu toți auzim același lucru. Because in your brain, Pentru că în creierul tău, you have a logismos, or many of them, okay? fiecare dintre noi avem aceste logismos. And they are how you process what you hear and see and experience. Și ele sunt modul în care tu procesezi Let me give you some ceea ce examples. auzi, ceea ce vezi, ceea ce se întâmplă. If I say the word Dacă eu spun un cuvânt, Father, tată, that's going to bring a different image to each of your minds, right? asta aduce o imagine diferită minții noastre. It's going to be Fiecăruia. based upon your experiences. Va fi bazată pe experiența ta. Maybe you were abused by your father. Poate ai fost abuzat de tatăl tău. Maybe your father didn't have time for you. Poate tatăl tău n-a avut timp pentru tine. Maybe you had a great father. Poate ai avut un tată minunat. Do you know that when you go out and you evangelize and you talk about Father God, Știi că atunci când mergi și evangelizezi și vorbești despre Dumnezeu Tatăl, many people can get angry actually mulți oameni pot să devină mânioși. de because fapt, they have resentment against the word Father. pentru că au o respingere și o reținere față de acest cuvânt Tată. They have an enemy stronghold in their heart. Au o întăritură a dușmanului în inima lor. And because of that, Și datorită acestui lucru, they cannot perceive the truth of who God is. nu pot să perceapă, să primească adevărul asupra cine este Dumnezeu. I have met Am cunoscut somebody who was abused, who's a lady who got abused, pe cineva, o doamnă care a fost abuzată, who is sure, beyond a shadow of a doubt, care este sigură, fără nicio urmă de that îndoială, all men, all husbands beat their wives. că She's sure of toți it. bărbații își bat soțiile. So there's nothing you can say to convince her that that's not true. Și nimic nu poți să faci să o convingi că lucrul acesta She nu says- este adevărat. And you'll end up being her enemy if you try to convince her. Și poți să ajungi să fii dușmanul ei dacă încerci să o convingi că nu e așa. She has a enemy stronghold
a logismos in her head. Are o Okay? întărătură a dușmanului, un logismos în mintea ei. These are things that are blocking forward progress in the person's life. Și astea Okay. sunt lucruri care blochează dezvoltarea și creșterea spirituală în viața cuiva. It could be that you were poor growing up. Poate, se poate ca atunci când ai crescut, să fii crescut într-o familie So săracă. that gives you a perspective about money, and I don't know, you might have a logismos that's from the enemy. Și poate să ai o altă perspectivă despre bani și poate să ai o logismos în privința aceasta. Let me put this a different way. Hai să spun cu alte cuvinte. Every one of us has a filter on our eyes and ears. Fiecare dintre This noi is the avem same. un filtru asupra ochilor și urechilor This noastre. is another way of saying the exact same thing, okay? Asta este un alt mod de a spune exact ceea ce am spus mai devreme despre logismos. I don't like to think about the fact that I have a filter. Mie nu-mi place să mă gândesc despre faptul că eu am un filtru. I like to think that I'm broad-minded Îmi place să cred despre mine că sunt foarte deschis la and minte that I'm open-minded. și că am o perspectivă largă. I'm sorry, but every single human Îmi has a pare filter. rău, dar fiecare om personal are un filtru. Maybe not babies, I don't know. Poate nu bebeluși, nu știu. They're too young maybe to form Sunt filters. prea mici ca să fi dezvoltate aceste filtre. But those filters are what you look through to try to understand and make sense of this world. Dar aceste filtre sunt e perspectiva sau lucrurile prin care tu te uiți ca să înțelegi și să dai un sens lumii Do acesteia. you know one of the ways I absolutely have discernment about spiritual warfare in somebody's life? You know one of the signs? Știți care sunt semnele cum poți să discerni asupra luptei spirituale din viața cuiva? When I'm talking to a person Când eu vorbesc cu o persoană and suddenly they can't understand anything I'm saying. și dintr-o dată ei nu pot să înțeleagă nimic din ceea ce eu le spun. And it's like every time I talk about a subject, they're off this way or that way or the other way. You can't get them to stay on that topic. E ca și cum atunci când încep să vorbesc despre un subiect, ei sar la un alt subiect și la un alt subiect și nu pot să rămână pe un subiect. Or they think they understand you, Sau cred că te înțeleg and so they keep coming back with the same explanation again and again, și apoi vin la tine din nou cu aceeași explicație never realizing și niciodată nu that they realizează haven't understood a single thing. că ei de fapt n-au înțeles nimic. That means there is a demonic stronghold in their thinking. Și asta înseamnă că este o întăritură demonică în gândirea lor. Communication is one of the first signs that demonic attack has happened. Failed communication. Okay? O comunicare eșuată este un primul semn care îți dai seama că o persoană duce o luptă spirituală. Are o Okay. întăritură. Because their filters are broken. Okay. And our job Pentru că filtrele lor sunt stricate is to și pull those slujba filters noastră off este să tragem aceste filtre and to help them to have their filters pulled off too. și să-i our job. noi să tragem aceste filtre de peste noi și să-i ajutăm și pe ei So that they can see God dea and jos acele understand him. filtre, ca să-L vadă pe Dumnezeu și să-L înțeleagă. Now, these logismos, these arguments, if you will, these Aceste logics, logismos, aceste argumente, dacă vreți, they lead to opinions ele conduc la opinii, that păreri, guide a life in one direction or another, care towards călăuzesc destruction viața or life. într-un mod spre o direcție sau alta, spre distrugere sau spre viață. They're just opinions. Și astea sunt doar păreri, But the opinii. people who hold them are sure that they're facts. Dar oamenii care se țin de ele sunt așa de siguri că astea sunt fapte reale, adevărate. Now, let me pull back from that and let me say this. Haideți să ne retragem un pic din asta și să vă spun un lucru. With that in context, Având acest lucru în context, the major fight that the devil is fighting for right now lupta majoră pe care diavolul o duce chiar acum is to control everyone's world view. este să controleze perspectiva asupra lumii pe care fiecare om o are. He is trying to manipulate the worldview of the entire world. El încearcă să controleze și să manipuleze modul în care vedem lumea, He does fiecare it dintre noi. through entertainment. O face prin divertisment, He does it through media. prin mass media, He does it through politics. prin He politică. is the prince of the power of the air. El este prințul văzduhului And his goal și scopul lui is to turn righteousness upside down. este să întoarcă
neprihănirea sau dreptatea să o strâmbe, He is să o întoarcă cu trying to sus în jos. control people's filters. Și încearcă să controleze filtrele oamenilor. He is trying to raise their pride, Încearcă să crească mândria lor, cause them to be selfish, să cauzeze asta, să fie egoiști and cause them to have worldviews that block them from getting to know God. și să aibă perspective care să-i blocheze pe ei să cunoască pe Dumnezeu. So that is the basic terrain of spiritual warfare. Și acesta este terenul de bază al luptei spirituale. It's much more practical than you would imagine. E mult mai practic decât ți-ai putea imagina. And that leads me to the next point. Și asta mă conduce la următorul punct. The warfare is fought by God with truth and light, and by the enemy with lies. Războiul spiritual este susținut de Dumnezeu prin adevăr și viață și de dușman prin minciuni și moarte. Lumină, adevăr și lumină. Adevăr și lumină și de dușman prin minciuni și întuneric. Întuneric, yeah. So God says, if you want to be my disciple, you must be in the light. Așa că Dumnezeu spune, Right? dacă tu vrei să fii ucenicul meu, tu trebuie să fii în lumină. He brings the truth, right? El aduce adevărul. John 8:32 says, you Ioan will know 8. the truth, and the truth will set you free. Ioan 8:32 spune, veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. And John 16:13 says, Și Ioan 16:13 when the spune, Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will declare to you the things that are to come. când va veni mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci el nu va vorbi de la el, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. You want to know how you can know if I'm fighting for your good? Știți cum poți să cunoști dacă eu lupt pentru binele tău? I tell you the truth, Eu îți spun adevărul, even if you don't like me for it. chiar dacă nu mă placi pentru The Bible asta. says, speak the truth in love, Biblia spune, spuneți adevărul în dragoste, but we have to speak the truth. dar noi trebuie să spunem adevărul. Now, the devil pay scheme, on the other hand, is the father of lies. Dar strategia diavolului, pe de altă parte, este să aducă minciună. That's fine. John 8:44. Ioan 8:44. You are of your father the devil, and your will is to do your father's desires. He was a murderer from the beginning and has nothing to do with the truth, because there is no truth in him. When he lies, he speaks out of his own character, for he is a liar and the father of lies. Voi aveți de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. The devil cannot even succeed even if he wanted to tell the truth. Diavolul nu poate niciodată să aibă succes, chiar dacă încearcă să spună adevărul. He can't tell the truth. El nu poate să spună adevărul. He is lies. El este minciună. God is truth. Dumnezeu este adevărul. So both of these are floating around, right? They're words that have been spoken. God Toate speaks acestea truth. zboară deasupra noastră și sunt în jurul nostru. Dumnezeu vorbește adevărul, We either believe it and receive it, fie îl credem And it și îl grows. primim și crește, or we ignore it, sau îl ignorăm or allow the enemy to steal it. și dăm sau îi permitem dușmanului să-l fure. Now, at the same time, the enemy has spoken lies. Și în același timp dușmanul vorbește minciuni. And if we believe those, Și dacă noi le credem, aceste they will minciuni plant in our heart and grow like weeds. vor Okay? fi plantate în inima noastră și vor crește ca buruienile. The problem with weeds is they grow a lot easier than fruitful plants, right? Și problema cu burienile este că ele cresc mult mai ușor și mai repede decât plantele cultivate, Oh, the struggles. fructele sau... The Da? struggles we have had to try to grow tomatoes this last 2 or 3 years. Wow, our ce house. luptă am avut să creștem, să cultivăm roșii We în ultimii ani. have tomato trees, Am avut, but no flowers. am avut cumva lujere așa de roșii foarte înalte ca copacii, dar n-aveau nicio floare. We work hard Și ne-am străduit din and greu get a few tomatoes. să avem câteva roșii. But weeds
Dar buruieni, you don't even have to try. nici măcar n-ar trebui să încercăm. They're so friendly with your garden. Sunt așa de prietenoase cu grădinile I'll grow voastre. here and here and here. Aici, aici, aici. Don't worry, I'll take care of that too. Nu-ți fă grijă, o să am grijă și de terenul ăsta. That's what happens when you let the lie of the enemy in. Așa se întâmplă și când lăsăm minciunile dușmanului înăuntru. The best example would be when Jesus was baptized and then the Holy Spirit came on him. Cel mai bun exemplu este când Domnul Iisus a fost botezat și Duhul Sfânt a venit peste el. God spoke truth over his life. Dumnezeu a vorbit adevăr peste viața lui. He said, "You are my son whom I love, and with you I am well pleased." Dumnezeu a spus, tu ești fiul meu prea iubit și în tine îmi găsesc toată So plăcerea. he spoke identity over his life. Așa că a vorbit identitate peste viața He lui. told Jesus, "This is how I feel and think about you. This is who you are." I-a spus lui Iisus, așa gândesc și simt despre tine și asta ești tu, acesta ești tu. And he went into the desert, Și apoi a mers în pustiu, în and deșert, spiritual warfare happened. What happened? și lupta spirituală a început. Ce s-a întâmplat The acolo? enemy came and said, Dușmanul a venit și a zis, "If dacă you are the Son of God, ești tu fiul lui Dumnezeu, do this and that." fă asta și asta. He started to cast doubt over the truth that God had spoken. A încercat să alunge adevărul pe care Dumnezeu l-a rostit. And then at the end of all that, he said, "If you follow me, I'll give you all this." Și apoi a I'm the one sfârșit with prin a power. zis, dacă mă urmezi pe mine, îți dau toate aceste lucruri. the Eu one sunt with cel care am puterea. There was a half truth in that. Și era o jumătate de adevăr în asta. The enemy rules this world temporarily. Dușmanul este cel care stăpânește această lume temporar. He can make you rich El poate să te at the îmbogățească cost of your soul, și să at the cost of your cu soul, costul sufletului tău. and the fact that he will ruin you and destroy you in your life. Yeah, sure. He's Și- got some power. Și in are this putere world. să distrugă și să ruineze viața ta, da, are putere în această lume, Jesus is like, "Get behind me, Satan." dar Iisus i-a spus, înapoi a mea, Satanu. He says, "Worship the Lord your God." Spune Biblia să te închini Domnului Dumnezeului tău. How did Jesus fight? Cum a luptat Iisus? With the word of God. Cu cuvântul lui Dumnezeu. The enemy is going to spread lies to you. Dușmanul o să împrăștie minciuni peste tine He will want to plant it in your heart. și el vrea să le planteze în inima ta. He will want you to fill your heart with things that are not true. Vrea să-ți umpli inima cu lucruri care nu sunt adevărate. Things about you, Lucruri despre tine, he'll lie to you about that. o să te mintă despre asta. About your future, Despre viitorul tău, about your identity, despre identitatea he'll lie ta about your past. și o să mintă și despre trecutul But tău. he'll also lie about your friends, Dar o să mintă și despre prietenii tăi, about your spouse, despre soția ta sau About your partenerul children. tău, despre copiii tăi, about your enemies. despre dușmanii tăi. He doesn't care. He just wants a lie in your heart. Nu-i pasă despre ce minte, el vrea doar să planteze minciuna în inima ta. He wants you to be deceived. El vrea ca tu să fii înșelat. He wants you to believe the things that he is saying, not the Spirit of God. Okay? Vrea ca tu să crezi lucrurile pe care el le spune și nu cuvântul lui Dumnezeu. And I have to tell you, Și truth trebuie să-ți spun, is only truth if it's 100% truth. adevărul este adevăr doar dacă este 100% adevăr. Not if it's a half truth, Nu dacă este jumătate adevăr, not if it's 3/4 of a truth, nu dacă este 3/3 adevăr, not if it's 99% truth. nu dacă este 99% adevărat. The enemy will give you a 1% lie because he wants to poison you. Dușmanul poate să-ți dea 1% minciună pentru că vrea să te otrăvească. You know where he'll do it a lot in? He'll do it in marriages. Și știi ce va face în viață și în căsnicii? Yes, he'll help you. The enemy will help you to see the negative in your spouse's life. Dușmanul o să te ajute pe tine să vezi lucrurile negative din viața soției sau He'll soțului tău. remind you of failures, O să-ți aducă aminte despre eșecuri, about weaknesses, despre slăbiciuni and he will bring it to your mind things that actually happened. și o să-ți aducă aminte mereu și mereu lucruri care s-au întâmplat. But he is not giving you God's perspective on those things. Dar nu-ți va da perspectiva lui Dumnezeu asupra acestor lucruri. The truth that the enemy says is a hook inside of his bait.
Și capture you. adevărul pe care dușmanul ți-l întinde este un cârlig care să te momească și să te prindă. And you bite onto it, Și tu muști acel cârlig and he ends up being able to manipulate you. și ajungi ca el să te poată manipula. Because when God speaks truth, he sets you free. Pentru că atunci când Dumnezeu vorbește adevărul acesta te eliberează. He has peace in his voice. You can hear peace. It El brings are peace to your heart. pace în vocea lui. Poți să brings simți conviction. pace și convingere. It brings worship. Aduce închinare. It reminds you of God's goodness. Îți amintește de bunătatea lui Dumnezeu. You'll know when you hear truth. Vei ști când vei auzi it's adevărul. amazing. Este uimitor. Even if you're the one who has to be accused. Chiar dacă tu ești cel care ești acuzat, But when the enemy brings a hook of a truth, dar când dușmanul îți întinde un cârlig al adevărului, it will bring fear, asta va aduce frică, anger, mânie, friction, conflicte arguments. și argumente. But you did Certuri. this, you said that. Dar tu ai zis asta și ai spus asta. Man, guys, be careful. Fiți atenți. The enemy has jumped in. Dușmanul deja a sărit. Because if God had given you the truth, Pentru că dacă Dumnezeu ți-a dat adevărul, you would love them more. tu atunci îi iubești mai mult You would see them the way God sees them. și vei vedea prin perspectiva lui Dumnezeu, așa cum îi vede El. You would care for them. Și îți va păsa și mai You mult wouldn't pentru El. judge them. Nu-i vei judeca, Because Jesus sees all the truth of who we are. pentru că Isus vede tot adevărul a cine suntem He noi lays down his life. și El și-a dat viața pentru noi. The enemy will come in, he'll look at your child, Dușmanul va veni, se va uita la copilul tău and he'll start to fill your mind with fears și va începe să-ți umple mintea cu firici, because you see weaknesses in their character or failures or something. pentru că vezi slăbiciuni în caracterul lor sau în felul lor. And there's that hook of truth in it. Și e un cârlig cu ceva adevăr acolo, da, o momeală. And especially, I think we all do it, but especially moms. Și cred că toți facem asta, dar mai Not în trying to special cast any mamele. guilt. Nu încerc să Just arunc the way vină God made peste us. cuiva, dar așa ne-a făcut Dumnezeu. They'll tend to be, oh man, Că mamele tind what's să going fie, to happen? Doamne, ce o să se It's gonna be întâmple? okay. O să fie copiii mei bine. And us dads, we can get kind of angry. Și noi, you know? tații, cumva ne That's how we're made. înfuriem. Truth is, we're forgetting God in that. Dar adevărul este că noi uităm de Dumnezeu în acest lucru. See, the enemy will take a hook of truth Dușmanul ia un cârlig, o momeală cu adevăr, to help you to let go of who you are, ca să te ajute pe tine să dai drumul la cine ești, to help you to lose your faith, să te ajute să-ți pierzi credința, to gently help you to surrender your identity. să cu adevărat să te ajute să-ți predai identitatea. That's how he works. Așa funcționează. Guys, he's been doing it for thousands of years. Și face lucrul acesta de mii de ani The only thing you need to know și singurul lucru pe care tu trebuie is să the știi truth of God will set you free. este că adevărul lui Dumnezeu te va elibera. So if you start to meditate on things, Așa că dacă începi să and meditezi the more you think about it, the darker you get. și cu cât te gândești mai mult gândurile astea, cu atât gândurile sunt mai întunecate și You have to îți say- pătrunzi mai în întuneric, deja miroși. This isn't God's breath. Asta nu este This respirația is lui the Dumnezeu. enemy's breath. Asta este respirația dușmanului. There's fear on this. Este frică aici. There's anger on this. There's, Este mânie there's aici. judgment on this. Este judecată There's aici. hopelessness here. Este lipsă de speranță aici. Where's the love? Unde-i dragostea? Where's the patience? Where's the peace? Unde-i răbdarea? Unde-i pacea? When God speaks, Când Dumnezeu vorbește, his truth will set you free. adevărul lui te va elibera. That's why Jesus said, De aceea a spus Isus, my sheep oile mele know my voice. îmi cunosc vocea. It's not necessarily they know what I'm going to say. Nu neapărat că vor ști ce urmează să spun, They don't anticipate that. nu anticipează asta, They may not like what I say, poate nu o să le placă ce le spun, but they know my voice. dar ele îmi cunosc vocea. The sound of the voice of Jesus Sunetul vocii lui Isus is of the Spirit of God. este sunetul Duhului lui Dumnezeu. Stop allowing the enemy to lie to you about those around you and about yourself. Și oprește-te din a-i mai permite dușmanului să te mintă în legătură cu cei din jurul tău și în legătură cu tine. Because we are in a spiritual battle of the mind, a fight between truth and lies. Pentru că noi suntem într-o luptă spirituală a minții, o luptă între minciuni și adevăr. And we are fighting
for an overwhelming victory Și noi luptăm pentru o biruință copleșitoare. where we knock down all of those strongholds, Când vrem să dărâmăm toate aceste întărituri, not just for ourselves, nu numai pentru noi but înșine, for our families dar pentru familiile and noastre, friends pentru prietenii and for our noștri, world. pentru lumea în care trăim. To do that, though, Și ca să facem lucrul acesta, we personally have to Noi- take every thought captive to obey Christ. noi, în mod personal, trebuie să luăm fiecare gând și să-l facem rob ascultării de That's Hristos. in 2 Corinthians 2, verse 5. Asta spune în 2 Corinteni, capitolul 2, nu, 2 Uh, Corinthians 10, verse 5. 2 Corinteni 10, versetul 5. That the second part of the nature of our spiritual warfare is to personally take every thought captive. Okay? Deci a doua parte a luptei noastre spirituale este să facem orice gând captiv ascultării de Hristos. That's why Proverbs 4:23 says, De aceea Proverbe 4, versetul 23 spune: "Guard your heart with all vigilance, for Păzește- from it flow the springs of life." păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Here's the bottom line truth. Uite care este adevărul de bază. You and I, Tu și cu mine, for our entire life, de-a lungul întregii vieți, have been involved in this spiritual warfare. am fost implicați în această luptă spirituală. For your entire life up till now, Toată viața ta până acum, God has been speaking truth, Dumnezeu a vorbit adevăr and the enemy has been speaking lies. și dușmanul a vorbit minciuni. Numerous lies. Multe So minciuni. no matter who we are, Așa că no matter nu, who you are, nu contează cine ești, there is a high probability that you have some weeds in your garden. este o mare probabilitate ca să ai ceva buruieni în grădina ta. There's a high probability that lies have rooted inside of your heart and live there free. Este o mare probabilitate ca minciunile să fi crescut în inima ta și să fi crescut acolo liber. It could be lies about your family, Pot fi minciuni despre familia ta, about friends, despre prieteni, about your enemies. despre dușmanii tăi. Lies that keep you from loving your enemies as you're supposed to. Minciuni care te opresc din a-ți iubi dușmanii așa cum ar trebui. It could be lies about your future, Pot fi minciuni în legătură cu viitorul tău. or even more likely, lies about your past. Poate și mai mult minciuni în legătură cu trecutul tău. Any place that you have allowed a lie to enter, Orice loc în inima ta în care i-ai permis minciunii, you've already lost that battle. deja ai pierdut acea bătălie. And a stronghold has risen up in your heart, Și o întăritură s-a ridicat în inima ta. and you are not able to perceive God in that area. Și în acel domeniu nu ești capabil să vezi perspectiva lui Or to Dumnezeu. put it another way, Sau cu alte cuvinte, when Jesus talked about planting the seed in the garden, right? când Dumnezeu Iisus vorbește de a planta semințe în grădina He said ta, there would be thorns that could spring up, right, and make it Spune- without any fruit. spune că vor fi și spini care vor crește în jurul plantelor roditoare și le va împiedica să aducă roadă. So your first step in spiritual warfare Așa că primul pas în lupta ta spirituală is to start taking the thoughts in your mind and heart captive este to ca obedience to Christ. să începi să iei gândurile din inima și din mintea ta captive și să le faci ascultătoare de Hristos. We love babies. Babies are going to baby. Noi iubim copiii, copiii sunt bebeluși și sunt bebeluși. Yeah. And I don't want you to lose a battle, but you probably have up till now. Și eu nu vreau ca tu să pierzi lupte, dar probabil că ai pierdut câteva până acum. I want to challenge you. Vreau să te provoc Let the light of God search your heart ca să lași lumina lui Dumnezeu să cerceteze inima ta and reveal those areas. și să reveleze, să descopere aceste domenii. Assume that there's weeds in your garden. Presupune și, pleacă de la premiza asta că sunt buruieni în grădina That ta. the enemy has managed to plant some weeds in your heart. Că some dușmanul a reușit să planteze buruieni în grădina ta. Could have happened when you were 10 years old. A putut să se întâmple asta poate când aveai 10 ani. God said, take every thought captive. Dumnezeu spune, ia All of orice gând captiv. Some of us, what we're doing Și unii dintre noi ce facem? is there are areas of darkness in our heart that come from our youth.
Sunt domenii de întuneric în inima noastră care vin din minciuni, from our youth, din tinerețea noastră and failures we had, sau din eșecuri pe care le-am avut, experiences that hurt us, experiențe care ne-au rănit, things the enemy has done to us. lucruri pe care dușmanul ni le-a făcut. So here's what we've done. Și uite ce facem. We kind of have to turn our back to that area of our Cumva ne garden. întoarcem spatele la acele domenii din viața noastră And we're working really hard on this area. și ne străduim și lucrăm așa de mult în domeniul acesta. And so we're growing something, right? Așa că noi creștem în ceva, da? But those weeds keep creeping in. Dar aceste buruieni din spate încep să crească și ele. And we feel a lot of frustration. Și simțim multă frustrare. Like no matter how hard we try, Ca și cum nu contează cât de mult ne străduim, there's things we're not escaping. sunt lucruri de care nu putem să scăpăm. It's time to turn around Și e timpul să ne întoarcem and look at that dark spot. și să ne uităm la acele puncte negre, la Because acele we serve a întuneric. God who heals. Pentru că noi slujim unui Dumnezeu care vindecă. We serve the Lord of hosts, of angel armies. Slujim Dumnezeului oștirilor, armatelor de îngeri. There's a terrain, right? There's a battlefield. Există un teren de luptă, un câmp de luptă. It's your heart, it's your mind. Asta este inima și mintea ta. It's the heart and mind of your wife and your children. Este inima și mintea soției tale și a copiilor tăi. But the good news is, Dar vestea bună este God says, the battle is not yours. It's că mine. Dumnezeu spune, lupta nu este a ta. He says, I will fight for you. Spune, eu voi lupta pentru tine. You need to be still. Tu trebuie să stai liniștit. You need to face the battle, Tu trebuie să dai în față cu lupta and you need to bring worship into that place. și trebuie să aduci închinare în acel loc. When you don't know what else to do, Când nu știi ce altceva să faci, when you feel like there's a dark spot and you have no clue how to make an advance, când simți că este un punct de întuneric în viața ta și n-ai nicio idee ce să faci în acel moment, just begin to give thanks to God. doar începe să-i aduci worship. mulțumire lui Dumnezeu în închinare. God, that thing that happened in my past is killing me. Doamne, acel lucru care s-a întâmplat în trecut mă omoară. I'm not going to ignore it anymore. Nu o să-l mai ignor. I don't know what to do with it. Nu știu ce să fac cu el. But Lord, thank you. Dar, Doamne, îți mulțumesc Because even there you were with me. că și acolo Tu survived. ești cu mine. I'm Am here. supraviețuit acelui lucru. God, I want to thank you. Doamne, vreau să-ți mulțumesc. I can't face my past alone, Nu pot să dau față în față cu trecutul meu but I singur, can face it with you. dar pot împreună cu Tine. I can't face what's going on in my marriage alone, Nu pot să fac față la ce se întâmplă în căsnicia mea but I'm singur, not alone. dar eu nu sunt You're singur. with me. Tu ești cu mine. You're with me. Tu ești cu mine. You love me. Tu mă iubești. You're the God who sees me. Tu ești cel care mă vede. You're my provider. Tu ești cel care îmi poartă de You're my grijă. healer. Tu ești vindecătorul You're meu. my warrior. Tu ești luptătorul You're meu. my rock. Tu ești stânca mea. You're my shield. You're my Tu ești strong scutul meu. tower. Turnul meu de scăpare. You're my everything. Tu ești totul. You go before me. Tu mergi înaintea mea. You come behind me. Tu vii în spatele meu. You're on my sides. Tu ești de o parte și You're de above alta. and below. Tu ești deasupra și de desubt. I'm in your hands. Eu sunt în mâinile tale. You carry me. Mă porți. This battle is already won. Această luptă este deja câștigată. Jesus said it's finished. Și Isus a spus că s-a terminat. I just have to walk through it. Eu doar trebuie să trec prin ea. Our situation is like the Israelites going into the promised land. Și situațiile noastre sunt ca israeliții când treceau spre țara promisă. You can say with boldness, Tu poți să spui cu îndrăzneală that's my land. că ăsta este pământul God meu. gave it to me. Dumnezeu mi l-a dat mie. I'm not ashamed of it, Nu mi-e rușine de el and I'm not backing off. și nu dau înapoi. There are giants there, Sunt uriași acolo, but my God is bigger. dar Dumnezeul meu este mult mai I mare. can take these thoughts captive Eu pot să iau aceste gânduri roabe, to obedience to Christ. să asculte de Hristos. We have to fight that battle. Și noi trebuie să luptăm această luptă. Teachings for me when I teach, okay, Învățăturile pentru mine atunci când învăț can almost be a little dry, pot să fie așa un pic uscate, but they set the ground of understanding dar ele așează așa un teren de înțelegere, so that we know what we're up against.
ca noi să știm împotriva cui luptăm. The last thing I want to do Și ultimul lucru care vreau is să get fac everybody excited. e să vă entuziasmez And pe then we're toți all lined up and we're all charging forward. și să fim toți plini, entuziasmați și încărcați și Charge! încărcați, da? Where are we going? Unde mergem? I don't know, but we're Nu enjoying știu, it. dar noi ne ducem împreună. We're going to win. O să câștigăm. I don't know what. Nu știu ce. No, that's not good. Nu, nu e așa. I'd rather be very accurate. Eu vreau să fiu foarte clar. There's definitely a moment for passion in spiritual warfare, definitely. Este și un moment de pasiune, cu siguranță. Trebuie să fie și un moment de pasiune și entuziasm în lupta spirituală. But know this, the enemy wants you ignorant and stupid. Dar Okay. ascultați asta. Dușmanul vrea ca noi să fim ignoranți și prostuți în legătură cu asta. God wants us open-hearted, eyes open, Dar Dumnezeu vrea ca noi să fim cu inima deschisă, cu ochii deschiși, knowledgeable. conștienți, plini de cunoștință. He wants us wise. Ne vrea înțelepți. He wants us studied. Ne vrea stabili. Paul said to Timothy, Pavel i-a spus lui Timotei, study studiază to show yourself approved. ca să arăți că ești destoinic, că ești bun. We need teaching. Avem nevoie de învățătură. The battle, Lupta, that's yours to fight. eu aleg să o lupt. Pe care That is tu- yours to fight. Lupta pe care o alegi să o lupți este lupta ta. No, no. No. The battle is yours. You have to fight. Lupta este a ta. Tu trebuie să lupți. You have to go off Tu trebuie să mergi înainte, into your thoughts, să mergi în gândurile tale, in your private world, în lumea ta privată, in your job, la slujba ta, at your home, în casa ta, in your quiet place, în locul tău liniștit și ascuns, and you have to fight. și tu trebuie să lupți. This right here is Look- not the place where the battle is won. Nu aici se întâmplă lupta. The battle is won in the week. Lupta se dă și se câștigă de-a lungul săptămânii. So I release you to be warriors, okay? Așa că vă eliberez să fiți luptători. May God bless you Fie ca Domnul să vă binecuvânteze. to take every thought captive. Să luați orice gând rob. Would you stand? I want to bless you in prayer. Vreți să vă ridicați? Vreau să vă binecuvântez în rugăciune. Father, I thank you for what you're doing in our life. Tată, îți mulțumesc pentru ceea ce tu faci în viețile noastre. I thank you for speaking your word to us. Îți mulțumesc că ne-ai vorbit adevărul. I thank you that you shine your light in our life. Îți mulțumesc că ai strălucit cu lumina ta în viețile I noastre. pray right now, God, that you would light up everybody's heart, mine included. Mă rog, Doamne, chiar acum ca tu să luminezi fiecare inimă și minte. And that you would cause us to be able to see where the lies have taken root. Și tu ne vei ajuta să vedem care sunt minciunile care au prins rădăcină. Give us strength to take every thought captive. Dă-ne putere să facem orice gând rob. We love you, Jesus. Te iubim, Iisus. Bless this church. Binecuvintează această Watch over biserică. them. Veghează peste ea. Keep them healthy. Ține-i sănătoși Defend us against disease, Lord. și păzește-ne de boli, Doamne, And I pray that you bring us back safely together. și mă rog să ne duci înapoi împreună In Jesus' în name I pray. siguranță. În numele Domnului Iisus mă rog. Amen. Amin.